Bun găsit, dragi prieteni, la un nou webinar. Sunt Liviu Moldovan, l-am alături de mine pe calea undelor pe colegul Dorin Roșu, tot de la Admiral Markets. Bun venit, Bună Dorin. ziua. Mulțumesc. Ce faci? Bine. Tu? Înseamnă că e short, dacă faci bine. Da. Da. Avem... Stau cu minte. Am înțeles. Deci nu tu ești cel care împingi piețele în jos. Aș vrea eu, dar nu. Bun, hai să rezolvăm disclaimer-ul și să intrăm în tematică. Instrumentele Forex și CFD. Îmi cer scuze. Întotdeauna vine să tușesc când trebuie să citesc disclaimer-ul ăsta. Instrumentele Forex și CFD sunt complexe și implică un risc ridicat de a pierde rapid banii din cauza efectului de levier. Ar trebui să vă asigurați că înțelegeți cum funcționează CFD-urile și, dacă vă puteți permite, să vă asumați riscul ridicat de a pierde bani. Asigurați-vă, deci, că înțelegeți pe deplin riscurile. Tranzacționarea Forex și a CFD-urilor fiind o activitate riscantă, această prezentare video netrebuind să fie considerată drept un sfat sau o recomandare de a investi, deoarece nu reprezintă altceva în afară de opiniile personale ale moderatorilor. Prezentarea video, având strict un caracter informațional și educativ. De ce Admiral Markets? Două din mai multele argumente. Cele mai bune oferte pe indici, DAX 30, indicele Germaniei, poartă un spread tipic de doar 0,8 puncte pe parcursul sesiunii obișnuite, normale, regular de tranzacționare. În ceea ce privește piața valutară, cele mai bune oferte pe Forex, euro-dolar, poartă un spread tipic de doar 0,6 pips, fără comision, pentru conturile Trade.mt4 și Trade.mt5, noile conturi pe care Admiral Markets le pune la dispoziția clienților. Mai multe detalii puteți vedea pe site-ul nostru de internet. Bun, piețele acum, roșu pe linie, aproape, în fine. Avem pentru DAX 30 din Germania o scădere mică față de referința sesiunii trecute, dar destul de mare față de maximul sesiunii de astăzi, minus 0,2%, 0,8% pe minus FTSE 100 de la Londra. Parisul încă se mai păstrează el așa la granița de învecinare cu, să zicem, închiderea sesiunii de ieri. Wall Street-ul de asemenea negativ, dar cu alte procente, 3,8%, Dow Jones 3,5%, S&P 3,2%, Nasdaq Composite de tehnologie. În piața de energie vedem scădere de peste 2% și jumătate pentru ambele cotații ale țițeiului, WTI respectiv Brent. Există motivație clară pentru această mișcare, o să o descriem în continuare. Un ușor avans pentru moneda unică europeană, 0,22%. Cam asta ar fi situația. Avem știri din partea Marii Britanii cu o reducere a dobânzii de referință din partea Bank of England și cu dezvăluirea unui plan de unui buget de cheltuieli, să spunem, de investiții mai degrabă guvernamentale în valoare de vreo 30 de miliarde de lire sterline pentru a sprijini economia în fața problemelor legate de coronavirus. O să mai venim cu câteva știri și cu o declarație care mie mi s-a părut extrem de ciudată, a Angelei Merkel, dar după ce trecem în review și aspectele tehnice ale diferitelor clase de active. Dorin. Prezent.
Începem ca de obicei cu DAX, după care și în funcție de cerințe putem să mergem în alte zone. Ce vreau să subliniez, că totuși și în situații precum cea în care ne găsim, tehnicul Ăsta e H1, să le spunem H1, celor. da. Mersi. Tehnicul este respectat. Ce spuneam ieri? Din nou, nu fac asta ca să arăt că am văzut bine, că am avut dreptate, că pur și simplu vreau să subliniez faptul că tehnicul undeva rezistă, chiar și într-un asemenea context, cu, amendamentele sale. Spuneam la început că avem un triunghi simetric, da, ce ar putea să dea naștere unei mișcări de scădere. S-a întâmplat asta, totuși a fost limitat. După aceea am spus că aceștia ar putea fi umerii unui Head and Shoulders inverted, cu un neckline în această zonă a lui 10.964. Neckline, Head and Shoulders inverted, care, conform teoriei, ar putea să încerce să convingă taurii, astfel încât aceștia să ridice prețul și să închidă gap-ul. Spuneam de asemenea că pattern-ul, sau cel puțin posibilitatea unei aprecieri, rămâne în picioare atâta vreme cât umărul din stânga, cum stă el cu capul în jos, nu va fi depășit. Adică atâta vreme cât prețul stă deasupra lui 10.434, mai sunt șanse de apreciere. Iată că minimul de ieri, ceea ce putea fi Head and Shoulder-ul din dreapta, a fost depășit, dar unde s-a oprit prețul? În zona minimului, a depășit doar o dată, foarte puțin. În rest, în fine, s-a oprit în zona acestui umăr. Da? Acum, poate să scadă de aici, dar, iată, din această zonă au avut loc două aprecieri, două încercări, practic, ale taurilor, care însă se pare că sunt limitate de această linie de trend și, prin urmare, este posibil să vedem o continuare a descreșterii, a scăderii. Bine, la fel de ușor am putea asista și la o, să spunem așa, surpriză, nu se știe niciodată, we never know, dar vreau să subliniez că totuși, iată, tehnicul este respectat. Din nou, poate interveni fundamentalul care să răstoarne orice așteptare dată de tehnic, dar cel puțin și pe termen scurt, aceasta ar fi perspectiva. Da. Daily? Weekly? Pe daily avem încă avem ceva speranțe. Avem speranțe că ne luăm gândul de la vreun fenomen de capitulation. Știi? Exact. Că ieri ziceam că ar fi posibil. Clar, nu. Da? Da. Și asta chiar în condițiile în care, uite, dezvolt un pic. Te rog. Am avut parte de o închidere nemaipomenită aseară pentru Wall Street. Aproape 5%, da? 4,9% pentru Dow Jones, pentru S&P 4,94%. Da, grosomodă 5%, da? Avem pentru DAX scădere astăzi, da? Nici măcar maximul sesiunii a fost mai mic decât închiderea de ieri, da? Deci, practic, el a deschis pe minus și se duce acum spre minimele sesiunii. În condițiile în care am avut raliu aseară pe Wall Street. Și aici completez 10 secunde cu o declarație, Așa? o declarație, în opinia mea, extraordinar de controversată, să vii ca șef al statului, practic, da? Angela Merkel. Nu e președintele Germaniei, dar e cancelar și are mai multe puteri, de asta spun. Șeful statului să spui, dom'le, povestea asta cu virusul, știm bine că nu există vaccin sau antidot sau medicament, ceva. Un remediu. Un remediu, motiv pentru care undeva între 60 și 70% din populație ar putea fi infestată. Da? Cum să vii să spui că 2/3 din cetățenii țării tale o să se îmbolnăvească? Ca și cum ai spune, te uiți pe statistici și zici, băi, care sunt
casualties, astea, numărul de decese, da, de persoane decedate. Din total, așa. Păi 3,5%. Socotești 3,5% din ăștia, să zicem, 65% din populația Germaniei și e ca și cum ai spune, bă, o să moară atâtea sute de mii de inși. Ori așa ceva nu prea se face, știi? Adică, asta mi se pare exagerat. Păi, eu înțeleg, alertezi populația să nu trateze cu indiferență, bă, dar până la un nivel. Că după aia nu e ok, știi? Și că teoria conspirației. Da, cine știe ce... Asta mi s-a părut surprinzător și încerc să, văzând toate, să iau în calcul toate aspectele și într-un fel așa putem argumenta eventual scăderea de astăzi. În plus, situația care se înrăutățește în Statele Unite, unde sunt față de săptămâna trecută de vreo 10 ori mai multe cazuri, da? Și declarații peste declarații că nu suntem pregătiți pentru așa ceva, că numărul de paturi din spitale este mult prea mic, numărul de medici, nu, nici într-un caz, asta specialiști de acolo spun, am văzut la CNBC. Da. Știi? Și s-ar putea să fie urât acolo. Începem să ne gândim și la chestia asta, în special aflând eu astăzi informația asta cu paturile din spitale și locurile în general din spitale și numărul de doctori la 1000 de locuitori, unde este sensibil mai prost, mai slab, da? Decât Italia, spre exemplu. Da, surprinde un pic. Și atunci te uiți la dinamica Italiei, pe poveste pe chestia asta cu epidemia, și proiectezi în Statele Unite și brusc ți se pare foarte sus Dow Jones cât e acum. Și sumbru potențialul. Da. Eu nu vreau să spun că așa se va întâmpla, dar e de gândit și pe semne că încep din ce în ce mai mulți participanți la piață să gândească așa. Și de asta să vedem scăderea. Bun, pentru DAX a zis doamna Merkel, ok, dar ce se întâmplă și pe Wall Street? Tranzacționare haotică, un raliu pornit din nimic aseară, care astăzi este șters, practic. Da, ceea ce înseamnă că poate, din nou, raliul a fost nimic altceva decât o fază de marcări de profit. Și, da. Spunea un amic de-al meu pe Facebook, a dead cat bounce. Exact. Da, și cam, adică, da, și dacă oricum a trecut și sub 11,4, deci deja nu mai arată bine. Doar dacă se închide asupra 11,4, poate mai reușim să vedem o apreciere, dar deja, da, nu prea mai arată situația atât de bine pentru cei care așteptau o apreciere, o creștere. Dar, da, asta înseamnă că nu este exclus. Din nou, este bine să vedem cum să așteptăm să vedem cum o se închidă, dar dacă se închide prin zona asta, sesiunea. Dacă se închide prin zona, adică oricum deja e un caz oarecum, să spunem așa, pierdut, dar și dacă se închide așa, șansele sunt să vedem poate chiar o descreștere până în minim. Din nou, un aspect fundamentat pe argumente etc., nu indicații de tranzacționare. Să luăm aminte de acest aspect. Mai ales că în aceste vremuri nu prea e indicat să ne aruncăm, orice ar fi. Eu sunt foarte sincer. Sunt, ca să zic așa, față de alte situații în care aveam o direcție clară și simțeam eu că lucrurile vor merge într-un anumit sens. Am acum, ca să mă exprim așa metaforic, sunt mult mai nedumerit. Adică n-aș ști mâine, poi mâine, dacă mă întreabă cineva, mâine, poi mâine, ce părere ai? Da. Chiar într-un cadru informal,
n-aș ști ce să zic, pentru că uite ce se întâmplă de la o zi la alta. Știi? Ieri închis pe plus 5%, azi pici cu 5%. Știi? Da, exact. Adică arată într-un fel, zici, domnule, gata, ar trebui să fie așa și a doua zi surpriză, nu mai așa. Mai mult, vine Bank of England, taie dobânda, vine guvernul, în fine, vin autoritățile, anunță acel plan de 30 de miliarde și nimic. Pe partea de piață de capital, sau să zici sterlina, ce a făcut, adică iarăși un pic ciudat. Știi? Și a recuperat, asta e problema, a recuperat. Bine, poate va avea un efect pe termen mai lung, dar așa, pe moment... Și, uite, FTSE 100 nu e super performant prin comparație cu ceilalți acum. Adică, mă rog, sunt aspecte. Hai să traversăm oceanul. Așa? Euro-USD sau unde? Nu, pe Wall Street zic. Oceanul, scuze, am crezut că oceanul parităților și oceanul, nu mi-am dat seama. El, la care, într-adevăr, situația chiar e mai evident că nu... Uite, caz de invalidare, nu? Exact, asta spun, adică e mai evident faptul că a fost invalidat. Foarte frumos engulfing chiar și așa, avea potențial. Și colaie engulfing, că degeaba, ca și cum n-ar fi fost. Exact. Ce ziceam mai devreme, domnule, cum ziceai și tu, domnule, uite, am o părere că așa, dar uite, argumentul, engulfing, nu știu ce, și a doua zi surpriză, e invers. Da, de ce? Păi uite, pentru că. Exact. și pe planșe mai mici, aici deja ca la... Aici seamănă cu DAX cumva. Seamănă, dacă la Monsieur DAX, acel triunghi acolo, da. Exact, și aveai un suport și ceva, aici deja e și nu e, adică deja a trecut de o linie de trend și mai să spunem suportul ăsta, da? Nu, mai ai și la alea 3 cu niște înțepături, dacă suntem un pic mai bine. generos cu înțepăturile, poți să pui. Da. Exact. Corect, unde e acum cotația, poți să zici, dom'le, uite, am mai avut 2000 în perioada exact. Suntem pe intervale din astea foarte scurte, eu zic că înțepături mai largi se pot... Adevărat. Uite aici bine, aproape engulfing care a funcționat. Pac, s-a dus. Dar, o direcție clară pe termen mediu-lung, cam greu de scos până nu se liniștesc un pic lucrurile, apele. Și S&P-ul bănuiesc că nu este prea diferit, pentru că și el afișează același lucru, foarte frumos, aici chiar și mai zdravă în engulfing-ul, dar din nou, gap-ul a rămas deschis, bine, într-un fel să primim partea bună. Măcar într-o dată viitoare, când o să mai ajungă în zona asta, o să știm că e un gap care trebuie închis. Dar în rest, un foarte frumos engulfing care a fost și el invalidat. Iar pe o planșă mai mică, deci că e aproape același chart, Dow Jones-ul și S&P-ul. Da, păi sigur sunt, da. Și e normal. Hai la euro-dolar. Să ne grăbim puțin să nu mai depășim atâta. Da. Euro-dolar din nou. Tehnic, după trecerea sub 1.14, după un engulfing, aici chiar că este un engulfing, după, să spunem, o confirmare prin această codiță a rezistenței sau a nivelului 1.14 drept rezistență, după o revenire sub 23,6, putem spune că este posibil să urmeze o descreștere care să atingă măcar 38,2. Dar, că mereu există un dar, dacă ne uităm pe un H1, zicem, da, domnule, așa e, mai ales că, paranteză, spuneam că avem această linie care, dacă va fi străpunsă, va oferi mesajul că, domnule, decelerează ascensiunea, creșterea. Așa s-a întâmplat. Bun. Mai avem această ultimă linie de trend
care împreună cu nivelul 1.1315 formează un dublu suport. Dacă vor fi străpunse, înseamnă că, cel puțin pe termen mediu, am putea spune că urșii încet încearcă să ducă prețul mai jos. Dar observ cam aceste minime și mă tem un pic de ele, în sensul în care nu m-ar mira, chiar în virtutea argumentelor importante de pe daily engulfing, nivel... n-am mai spus de această linie de canal. Da? Această linie, a trecut prețul și practic a încercat să revină deasupra și nu a reușit. Da? Dar nu m-ar mira ca, în ciuda acestor argumente care mai degrabă o dau credit, bineînțeles, urșilor, nu m-ar mira pur și simplu, nu știu, din neant să văd o încercare de apreciere, nu știu, pur și simplu un efect. Da? Tehnic vorbind, pot spune că atâta vreme cât prețul se găsește, să spunem, sub fosta zonă de dublu suport, linia de trend continuă și nivelul 1.1315, este posibil să asistăm la descreșteri care să țintească într-o primă instanță punctul 1204, urmat de 1.1169. Dacă însă până la finalul sesiunii sau mâine vom vedea din această zonă o revenire cel puțin deasupra nivelului, atunci situația se schimbă în contextul în care atunci putem asista la aprecieri care ar avea ca ținte aceste maxime precedente. Acesta cel mai probabil ar fi prima țintă, aceasta ar fi o a doua potențială țintă, iar zona aceasta culminând cu 1.1495, da, se poate prețul extinde până aici, astfel încât să vedem cum 1.15, să spunem așa, devine cea de-a treia țintă. Da, și în jos, dacă sunt menționate pe grafic potențialele suporturi. Am menționat doar acestea două. Exact. Cam așa este. Dacă mai vrei să faci tu o completare, Liviu, dacă mai de adăugat sau... Nu, hai să mergem la țiței. Ok, uite aici, scuze, o mică, da, vedem, RSI a revenit sub 70. Să vedem cum evoluează până mâine. Să vedem. Bun. Țițeiul. Este așa. Aici situația parcă arată un pic mai bine, în sensul în care într-adevăr avem un engulfing și acum am putea spune că, domnule, prețul corectează un pic și urci și mai caută ei un preț așa, Tauri, mai caută ei un preț deci scăderea de acum, imediat așa. mă uit, 3,4%. Da? Deci destul de mare, da? Chiar în contextul acesta de volatilitate. Ideea este următoarea. Avem aici o cauzalitate, o relație de cauzalitate, da? Cu ceea ce se întâmplă în Arabia, așa, și în Arabia Saudită, da? Unde Saudi Aramco, deci compania lor care tocmai ce a fost listată la bursă, compania cu cea mai mare capitalizare de lume, cu tare, da? Declară că i s-a cerut de către ministrul energiei al Arabiei Saudite să-și sporească producția zilnică de la 12 milioane de barili la 13 milioane de barili pe zi. Deci plus 1 milion. Deci asta este declarație de război pe față asupra Rusiei sau la adresa Rusiei. Război al prețurilor. Da. Aici, și atunci ăsta se resimte, da? Cotația, se resimte. Bun. Să vedem și reacția rușilor, pentru că, v-am spus, era programată astăzi, dar încă n-am văzut știre. Poate o fi, dar n-am văzut-o eu. Era programată o întâlnire a lui Putin cu șefii companiilor petroliere și Gazprom și ce mai avea ei pe acolo din sectorul energetic. Și să stabilească ce și cum, ce atitudine să adopte. Ok. Încep să apară din ce în ce mai multe știri despre cât de mult o să fie gâtuite companiile de shale oil din Statele Unite, care, o parte din ele, la nivelul actual al prețului, dacă rămâne în zona asta,
o să intre în insolvență, o să închidă și așa mai departe. Parcă Chevron așa a anunțat că anumite puncte de exploatare vor fi sau Exxon, în fine, o companie de. Deci există puncte de exploatare care au potențialul de a fi închise în Chevron, nu, că ăștia merg mai mult pe rafinare decât pe. În fine, ideea e aceeași. Da. Deci o să se închidă niște puncte de exploatare. Bun, și încep unii care adepții teoriilor conspirației, mulți dintre ei, care spun, dom'le, cearta asta dintre Arabia Saudită și Rusia e numai așa, de ochii lumii. Ei, de fapt, sunt parteneri, mână în mână, ca să distrugă producția de shale oil, de țiței de șist a Statelor Unite. Și ei se ceartă numai așa, la suprafață. În fața... Să-i fraierească pe americani. Știi? Da. Eu am spus-o ca fapt divers. Eu nu cred în povești. În general, eu nu cred în povești din astea cu teoria conspirației și așa sunt eu construit. Da, până la urmă fiecare exact cum consideră. Dar... Situația e albastră și aici. Exact. Asta vreau să zic. Dar una peste alta... În sensul de grafică, de analiză grafică. În afară de... Da, de fapt, dacă iei și tragi prin minime o linie de trend, am spart-o deja. Da. Păi de-aia n-am mai tras atunci. Nu, asta... Am avea ceva de genul ăsta, care e de mult consumată. Și nu știu ce altceva aș putea să mai încerc, cât de optimist aș fi, nu știu ce aș putea... Asta poate, dar oricum și asta a fost da. Doar asta care aș mai putea să trasez doar așa ceva, ceea ce e destul de incorect. Ia stai așa. Știu că mă uitam la codița asta. Pune la minimum. Aici? Du-o la minim. Și am avea un canal ascendent. Am putea forma cu una paralelă prin maximele alea. Un pic forțat, dar nu foarte mult. Dă-o mai jos un pic, să zicem că nu chiar așa, mă rog, pe maximele alea. Ar fi și așa, depinde. Putem și așa, hai zice că o lăsăm așa, uite așa. Dacă vrem să forțăm o notă optimistă... Da. Nu e exclus să iasă așa, dar oricum, ideea este că am avut, și ca să ne pregătim să încheiem, am avut acest punct de referință unde s-a deschis gap-ul. Bun, prețul a revenit aici și a început o scădere. În regulă, deci n-a putut să treacă de această limită. Am înțeles. Dar după, iată, a intrat în zona gap-ului și în loc să vină un optimism ca să închidă gap-ul, nu, hai să revenim și bun, hai să coborâm. Dar nici nu coborâm, pentru că după aia revenim, stăm pe aici, ne gândim, mai încercăm o dată, mai facem un nou maxim care le depășește pe acest precedent și intră bine în zona gap-ului, după aia iară revenire. Acum cine știe, poate totuși încearcă cumva prin faza aceasta de aici, de consolidare, să confirme oarecum zona inferioară a gap-ului, adică aceasta, și să reușească cumva să se aprecieze. Dar, mă rog, doar tehnic. Acum, fundamentalul e altă discuție, cum am mai dezvoltat deja subiect. Dar ăsta ar fi amendamentul meu, că am fost în zona gap-ului, puteam câștiga suficient optimism, pentru că am trecut de buza inferioară a lui, ca să spun așa, și totuși iată că ceva ține prețul. Avem argumentele fundamentale, dar chiar și așa. Adică e foarte indecisă. Exact. Și în final nu vedem ceva pozitiv pe nicăieri. Asta e problema. Totul, coronavirus, dezastru, uite, scade aia, scade și alaltă. Și da, cel puțin în zona asta a indiciilor și a... Aș menționa la final faptul că în curând o să... De fapt, ce în curând? Că a fost. Am uitat mi-a ieșit din cap chestia cu ora de vară în Statele Unite. Datele despre stocurile de țiței. Și 2,2
milioane de barili, creștere estimată, 7,6 pe plus. Deci mult mai mult țiței în stocurile, depozitele, da? Americane, contribuie și asta la scăderea cotației. E și ăsta un aspect. Bun. Cam asta pentru astăzi. Da, din partea mea. Îmi pare rău că nu pot veni cu chestii mai optimiste, dar nu e din cauza mea. Da, avem un lucru optimist aici. Da. Abonați-vă la canalul nostru de YouTube și apăsați acel clopoțel pentru a primi notificări atunci când asigurăm acolo un content nou. Dorin, îți mulțumesc pentru participare. Mulțumesc și eu, Liviu. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru faptul că ne-ați urmărit. Ne reîntâlnim mâine la aceeași oră. Să aveți parte de o tranzacționare cât mai profitabilă în aceste condiții.